Salutare la toți! Astăzi o să bem un Grimo Shake. Uitați, ăsta-i Grimo Shake ăla. Și am venit la McDonald's să beau acest shake. Bun. Și o să mâncăm și burger. Da, burger. Mănânc și un burger. E bun și tot. E bun tot. Tot e bun. Și Mecu a creat acest shake ca să bage reclame, să bem. Și noi mergem la Mac și îl bem.